prieteni, eu sunt Robert. Astăzi facem un episod de Clash of Clans. Prima dată vă prezint clanul Rowinner. Join her, please join. Clan name is Rowinner. Orice român sau alți de-ăștia sau englezi buni sunt bineveniți. Join her, pâlă-mă. Decât asta am de zis. Acesta este contul meu. Am uitat să colectez astea de dimineață. Trebuie să donez nițel la War. Mai donăm aici un dragon. Valentin. Bă, Valentine, ție nu ți-am dat nimic, mă, nene, mă? Magii vrăjitori să... Uite, bă, proști! De fapt, ăla-i... Așa e de când l-a făcut măs. Mai băgăm câteva chestii și... Ia uite, bă! Îi zic și eu salut! Dragonul are foarte bine. N-am avut un ar bun până acum. Avem câteva rushuri, o să le rezolvăm. Uitați, vreau să vă arăt. Această bază este făcută 100% de mine. Uitați un cont perfect. Da, apropo, dacă sunteți Stonehall 7 full LL, căutați clan bun. Puteți veni aici, chiar dacă aveți level 10, de fapt, orice român e binevenit aici. Uitați această bază. Eu sunt 100% convins că e epică pentru... Știți și voi pentru ce e, dar... Na. Este bună. Vi-o recomand. Dacă vreți să urcați în trofee, bineînțeles. Este bună și la War. Să vă explic din ce motive e bună. Dacă e la War e bună că mulți atacă cu dragoni. Și adică uite cum sunt puse astea, stați că ăsta nu trebuie acolo. Clan Castle-ul trebuie în mijloc. Cannon-ul acolo a avut norocul să fie pus. Da, dar nu strică aici. Oricum. Că dacă vă atacă unul full dragoni, e greu să... Adică știți, ar veni în linia și... Stați. Îi mai facem și noi niște mici modificări, nu? Da, dacă vă dă aer, ar trebui să bage ori pe un air defense de ăsta, like to, ori pe ăsta și ar fi atunci foarte greu, că ar trebui să bage cam așa și i-ar lua mult. Vă las să o descoperiți singură baza, vi-o recomand și clanul vi-l recomand. Se donează trupele astea, le am de o săptămână. Dar uitați la... Uitați, bă, câte bulangii sunt. Dar uitați cu ce bază.
Adică uitați cât a avut tehnic, vorbim full dragon și nu m-a bătut full cu baza asta. Uitați, și era și air defense în construcție. Adică e epică baza. E epic. Eu recomand și pe aia. Acesta este un clan bun. Vi-l recomand. Da. Și apropo, Town Hall 5. Că știu că există mulți Town Hall 5. Stați puțin, vreau să-l văd pe un coleg de la școală. Fă-mă de fraier. Adică la gar stă perfect. Șobolan. Kazaki ăsta îl ținem temporar, știm cu toții că e chinez sau ce dracul o fac masa. Oxigen. Oxigen, dacă vezi Town Hall 5. Acum așa. Ieri sau alaltă și-a făcut Town Hall-ul. Uitați, ignorați chestiile astea. Pe ăsta lăsați-l. Cardul ăsta. Sunt membri foarte prietenoși și glumeți și amabili. Dar uitați, cât baza asta e epică, tehnic. Că dacă vă gândiți, bagă la 10 giganți sau nu, 15. Vine aici, bomba aruncă 3, mai dă aici la damage, mortarul își face treaba. Dacă ajunge pe la Town Hall aici, plășc. Sau dacă bagă de aici, la fel. E bună baza, o recomand. Town Hall 8 cupe, dacă vreți. Uitați, adică e un nou Town Hall 8 care a ajuns în cristal. Tăiarcaș! Deci s-a pus pe donat iarăși. Uitați un Town Hall 10. Epic. Epic. E epic. Chiar în urma, chiar dacă era și, este un băiat foarte de treabă. Garde 9, 8, 5, 6. Asta și în viitor, sunt sigur. Da. Și tipul ăla de omraș. Că mă grăbesc cu Town Hall și porcării. Plesa. Uitați, bă. Adică nu înțeleg. Bă, ăștia au timp să-și facă minele și astea de 12. Dar n-au și ei timp să-și facă puțin gar, puțin acolo, cannon, acolo să fie la mișto. Yay! Asta e expresia mea de zi cu zi. Apropo, clanul e făcut pe 9 aprilie. Vrăjitorii Ropeca. Ce nume tare. Decopapullo planetarii. Serios, cât au stat să se gândească la nume de astea autentice. Hawk Clan, adică uitați, dacă vă gândiți, suntem în fața clanurilor de level 3, 2. Suntem foarte aproape de clanuri de level 4. Și uitați, vă urăsc.
E bună. Cine a cerut trupe Dragon War? N-are. Eu donez acum în Clan Castle. Uitați să vă arăt un atac legendar. Uitați-l pe ăsta. Adică n-am folosit mai mult de 100 de barbari și de astea. E bine să fii într-o ligă mică. Dar uitați cât de ratat ai putut să fiu. Am sărit peste tone de gold. Câpul. Bă, peste ce dracu am sărit? Bă! Cam atâta cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, share, subscribe.